Bine ați venit, dragilor din Zodia Berbec, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea săptămână a lunii iunie. Și cred eu că e și ultima lectură pentru această lună. De ce? Pentru că va cuprinde începând cu 22 până pe 30 iunie, până la finalul acestei luni. Așadar, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Berbec, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți alături de mine, care mă susțineți prin comentariile frumoase, prin like-uri, prin gesturile voastre de apreciere și prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii de mulțumiri tuturor, iar celor care sunteți noi pe acest canal vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, dragii mei din Berbec, haideți să vedem cum va fi această ultimă perioadă a lunii iunie. Să vedem. Liniște, pace, interesant. Ce vine pentru dragii mei din Berbec săptămâna sau perioada 22-30 iunie? Să vedem, ne mai dă o carte. Nu. Liniște. Se pare că voi ați avut, să zicem așa, o perioadă, sau cel puțin în acest moment, e destul de liniște, destul de multă calmitate, știți? Provincie. Simțiți nevoia de o relaxare. Undeva la țară, probabil. Da, ca lucrurile să curgă mult, mult mai ușor. Dragii mei, eu spune că este, cel puțin pe partea profesională, aș putea zice că este o evoluție destul de pozitivă. Poate ați făcut o bună negociere, cert este că e liniște, de moment. Desigur, pentru cei care se regăsesc cu aceste mesaje aduse de oracolul Belin. De asemenea, avem provincia, ne cheamă provincia. Orică intrați în concediu de odihnă, orică pur și simplu, dacă vorbim de partea asta profesională, locul de muncă este unul liniștit, nu sunt evenimente grave, bănuții se pare că sunt destul de bine gestionați. Pe partea asta a dragostei, aș spune că e un pic de pasivitate aici. Un pic de pasivitate, un pic de rutină. Cei singurei nu prea vreți voi așa să grăbiți lucrurile în ceea ce privește viața voastră sentimentală. Este ultima perioadă din iunie pentru voi, dragilor. Se cunoaște că Saturn, Neptun intră în mers direct în zodia voastră pentru că sunteți așa mai alejero, cum spun spaniolii, mai lejer, mai elementul apă poate să ne aducă, nu știu, ori o călătorie, ori această pasivitate totuși a spune că aveți așteptări mai mari, cel puțin pe partea dragostei. De ce? Posibil să fiți un pic mai, nu știu, mai romantici, să aveți așteptări mai mari ca de obicei. Și lucrul ăsta să, cum să spun eu, să vă cam rupă un pic de realitate. Iar cei singuri, să știți că vreți voi să nu vă implicați foarte tare,
dar cineva drag se întoarce. Cineva din depărtare se poate întoarce la voi. În mare, aș putea să zic că avem Venus, avem Soare, avem Lună, avem mai mult parte afectivă, avem și stabilitate. Cam faceți așa ce vă doriți ca voi să vă simțiți bine, în mare parte. Și sunt anumite sentimente, sunt anumite legături afective care vor ieși în evidență în această perioadă. Dar așa, per general, nu este o perioadă, să spunem, foarte agitată. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Berbec în perioada 22-30 iunie? Atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem așa, un paș de cupe, un 3 de monede, un paș de monede, arcanul major moartea și surpriza săptămânii. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, pașul de cupe. Ce-i singur, ceva important, o schimbare importantă la voi, să știți, în această perioadă. Pașul de cupe, te rog, clarificăm pașul de cupe, un rege de bâte. Clarificăm treiul de monede. Bani la comunia, să vedem. Clarificăm treiul de monede pentru dragii mei din Berbec. Să vedem. Clarificăm pajul de monede. Clarificăm arcanul major moartea pentru dragii mei din Berbec. Clarificăm surpriza săptămânii, te rog. Bun. Haideți să le luăm pe rând, dragii mei dragi. Și avem așa, un paș de cupe care pleacă de la un rege de bâte. Aici puteți fi foarte bine voi, pentru că reprezintă zodiile de foc, cum sunteți și voi. Acest paș de cupe, pe partea muncii, îmi vorbește de idei bune. Sugestii, că faceți voi, vă spuneți părerea vis-a-vis de un proiect la locul de muncă sau mai ales cei care lucrați într-o echipă, propuneți ceva foarte inventiv, foarte bun. Pe de altă parte, dat fiind și energiile care le-am văzut, puteți fi prea visători, să nu prea aveți așa chef de muncă. De ce? Nu știu, pleacă de la acest rege de bâte care se pare că ori ați fost destul de, cum să spun eu, uzați, să zicem așa. Ați preluat poate prea multe responsabilități înainte și ați simțit așa un pic de presiune. Și atunci apare această tendință, ia stai să o iau eu mai ușor, ia stai să mă concentrez decât strict pe ce trebuie și nimic mai mult. E posibil ca unii dintre voi, care poate aveți și vreun ascendent în zodie de apă, Rape sau Scorpion, să depindeți poate prea mult de aprobarea celorlalți. Este o perioadă în care, așa cum bine vedem, puteți avea idei foarte bune, chiar foarte bune și chiar foarte productive pentru voi, dar în același timp puteți simți așa o lehamite de lasă-mă ca să te las și decât atenția voastră este orientată strict pe ceea ce e important pentru voi și nimic mai mult. În afară de acest lucru, unii dintre voi chiar pot primi o ofertă
un posibil început, o ofertă destul de sinceră din partea unei energii de foc, la fel ca și voi, poate să fie tot berbec, leu sau săgetător. Mergem mai departe, partea bănuților. Partea bănuților avem aici niște bani la comun sau un proiect în comun cu alte persoane, un proiect financiar, să spunem așa. De unde provine? De la un cavaler de bâte. Posibil, iar poate să fie tot de la voi. Orică ați avut voi, ați făcut o acțiune îndrăzneață în combinație cu alte persoane sau vreți să obțineți ceva, o investiție sau să vindeți ceva sau să cumpărați ceva. Foarte atent, iar lucrul ăsta a dus la această, cum să spunem, combinație, să spunem, de 3 de monede. 3 de monede pe partea banilor, în afară când vorbește de mai multe persoane care au legătură cu o situație financiară, e posibil să vă apareți ceva câștiguri. Un profit din ceva mic, nu neapărat foarte mare, că e un bonus, că e o colaborare, așa cum am mai spus, lucru care vă poate ajuta să vă construiți un pic de stabilitate financiară pe termen lung. Așa că nici aici nu se întrevăd situații complicate sau foarte dramatice, dar într-adevăr chiar puteți să primiți un mic profit. Dacă nu e pentru ceva ce ați făcut voi, poate să fie, cum am mai spus, să aibă legătură cu altă energie de foc, berbec la fel ca voi sau leu sau săgetător, cineva care, nu știu, poate să vă cumpere ceva, poate să, cum să zic eu, se implică într-un proiect poate de-al vostru. Cert este că posibilitatea de a lua niște bănuți există, chiar dacă ei nu sunt neapărat o sumă wow. Mergem mai departe. Aici e foarte interesant la cei care sunteți într-o relație. Voi, dragilor, avem un paj de monede care provine dintr-un 10 de spade. Ceva v-a rănit. Și nu v-a rănit oricum. Au fost momente de criză, poate, în relațiile voastre, sau poate chiar ați avut parte și de o despărțire destul de dureroasă sau, nu știu, s-a încheiat poate un capitol foarte dificil în cuplul vostru și acum apare acest nou început. Un nou început, nu știu dacă persoana voastră de interes are legătură cu zodiile de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar acest paj de monede îmi vorbește de o etapă de construcție și nu oricum, o construcție practică. Asta ce înseamnă? Că nu mai merge ca până acum în relație. Trebuie făcut un plan de viitor. Începeți cumva să construiți ceva împreună. Să investiți împreună în stabilitatea relației voastre, ceea ce nu este rău deloc. Aș mai spune că este posibil pentru alții dintre voi să puneți foarte mult accent pe ce este pe bani, pe ce este material și mai puțin pe emoții. Acum, dat fiind că avem și 10-le ăsta de spade, ar fi justificabil lucrul ăsta. De ce? Pentru că nu oricine care este rănit într-un fel sau altul, fie verbal, fie de orice altă natură, automat are emoțiile un pic mai rezervate. Cel puțin în această perioadă. Mergem mai departe, cei care sunteți singurei. La voi, dragilor, am spus, se va întâmpla o transformare puternică. Nu știu dacă aveți poate lună, Venus, ascendent, poate în zodii de apă, în special Scorpion,
dar avem o transformare, o schimbare majoră în viața voastră sentimentală, de unde provine de la acest 9 de cupe, un 9 de cupe care vorbește de un moment de împlinire emoțională. Ați traversat recent, poate, ați prins încredere mai mult în voi, posibil chiar să fi avut și o vibrație mai pozitivă pe care cei din jurul vostru au simțit-o și lucrul ăsta a făcut ca situațiile din jurul vostru să se schimbe. Există aici o mulțumire. De la această mulțumire, trecând la acest arcan major, foarte important de-al minter. De ce? Pentru că te ajută să te eliberezi de ceva din trecut, te ajută să renunți la acele amintiri apăsătoare, la acele relații care încă poate te-au influențat în prezent. În același timp trebuie să vă spun, dat fiind situația în care se află cele două cărți, că vine în sfârșit un nou capitol emoțional cu o altă perspectivă vis-a-vis de cum veți avea viitoarele relații, cum vor fi ele. Iar asta pleacă, tind să cred, de la faptul că voi ați atras cu energia voastră pozitivă pe cineva care poate sau nu să aibă legătură cu sodiile de apă, în special Scorpion. Nu e obligatoriu, da? Pentru că e totuși o lectură generală. Surpriza săptămânii vine cu acest rege de monede adus de un 5 de spade, vai. Dragilor, voi s-ar putea să aveți câștig de cauză, chiar de bănuți. Poate să fie chiar această situație care să vă ia un pic prin surprindere. De ce? Pentru că vine de la un 5 de spade. Ce înseamnă acest 5 de spade? O situație, un conflict posibil, o dezamăgire din partea cuiva, poate pe parte de bani, din câte văd eu aici. O lecție, situație în care cineva pierde, cineva câștigă, dar de fapt, dacă tragi linie, și cel care câștigă nu știu cât de mulțumit este că va câștiga. Cert este că în urma acestei dispute sau în urma unei tensiuni ați învățat o lecție importantă și mai ales dacă aveți și zodii de pământ pe ascendent, Taur, Fecioară sau Capricorn, trebuie să vă spun că veți atinge o stabilitate și în special material. Veți ști cum să construiți lucruri solide, situații solide și veți ști să vă administrați foarte bine bănuții cu mult mai multă maturitate. Pentru voi ce s-a întâmplat a fost o lecție importantă pe care se pare că v-ați asumat-o sau posibil ca o energie cu legătură în zodii de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn să să dea dovadă de maturitate într-un final vis-a-vis de această dispută și să-și dea seama că de fapt două pietre tari, chiar dacă una se mai sparge, de fapt cinciul de spade, din punctul meu de vedere strict personal, bine, ținând cont și de simbolismul cărții, este cartea în care nimeni nu are nimic de câștigat, toată lumea are de pierdut și cumva e genul ăla de energie, alegeți cu grijă luptele, bătăliile, nu te implica în tensiuni și în conflicte care nu și-au rostul. Bun, haideți să vedem și care este mesajul perioadei pentru voi, dragilor din Berbec. Este perioada 22-30 iunie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Berbec. Ia să vedem. Noroc, v-am spus, noroc. Spune așa: ai dreptate să te simți puternic și optimist,
vis-a-vis de oportunitățile care ți se arată, care îți ies. Nu știu dacă numărul 19 sau 1, 9, 19 sau 10 au vreo legătură cu voi. Cert este că e o săptămână destul de liniștită, o săptămână în care lucrurile se așează și o perioadă de calmitate, o perioadă în care puteți să analizați în liniște poate acele situații care v-au frământat sau să găsiți acea liniște după o perioadă furtunoasă. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru prezența voastră și până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, desigur, suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, liniștea, iubirea și lumina să vă însoțească la fiecare pas.